Hei, bună, sunt eu, vecina ta și astăzi o să pregătesc împreună cu fratele meu, din nou, o rață la cuptor cu niște varză și mere caramelizate și puțină ceapă, o să fie o nebunie. De garnitură o să ne ocupăm mai târziu, pentru că rata trebuie să stea vreo 4 ore la cuptor și trebuie să întoarcem din oră în oră. E foarte simplu de preparat. Acum am observat că mai are câteva firicele de păr, așa că o să o pârlim rapid cu arzătorul. Să nu explodeze, dragul. Nu explodează că nu face. Nu l-am mai folosit de mult, să vedem. Când îl folosesc eu? Aolo! Bravo! Da. Să mai dai pe aici. Ușor, nu, că dai cu prea mult gaz. Trebuie la mine. Și acolo pe așa. Pe aici mai mult, pe la gât. Acum să nu încep procesul de gătire. N-are nimic. Au! Ok, bun. Super. Gata, mulțumim. Nu este mare lucru ce trebuie să mai facem acum, doar să crestăm pieptul în romburi, dar mare atenție să nu ajungem la carne. Am încercat să iau cel mai ascuțit cuțit pe care l-am. Să-i legăm picioarele și aripile să le punem cumva sub corp ca să nu se ardă. Sau aș putea chiar să le tai, sincer, că nu are niște aripi foarte, foarte mari. Aici vă arăt cum am crestat pieptul de rață, de fapt doar pielea de la suprafață, am încercat să nu ating mușchiul. Este un proces destul de simplu, dar necesită atenție. Vedeți aici un model ca un fel de romburi sau dreptunghiuri. E la latitudinea voastră. Și restul raței am înțepat-o cu vârful cuțitului ca să aibă pe unde să iasă grăsimea atunci când o să se gătească. Să se scurgă grăsimea prin acele găuri. Trebuie pe toată suprafața raței să facem asta. Am eliminat excesul de piele de la baza gâtului și cam asta este prima parte a pregătirii raței. Apoi am legat picioarele cu o sfoară pe care oricum o să o tăiem la sfârșit. Nu o să o lăsăm, nu este comestibilă. Cât de bine am putut, cât de strâns am putut, cu niște noduri simple. Am tăiat excesul și am tăiat și vârfurile aripilor pentru că mi s-au părut destul de subțiri și dacă le lăsam în cuptor se carbonizau și nu avea rost. Iar aici fratele meu asezonează foarte bine cu sare și piper toată suprafața raței. Este foarte important să condimentăm carnea înainte de gătire ca să se combine cu grăsimea raței și să fie așa o explozie de arome și să aibă gust, în primul rând, sare și piper, cele mai bune pentru gust. Și am dat la cuptor la 150 de grade pentru 4 ore, direct pe grilajul cuptorului, cu tava cuptorului sub, ca să se scurgă grăsimea, la 150 de grade. Și din oră în oră am întors-o. Prima dată am pus-o cu pieptul în sus. Aici fratele meu vă arată cum a tăiat o jumătate de varză roșie. Nu am pus mai mult, cealaltă jumătate am păstrat-o pentru o altă rețetă. 2 mere Granny Smith cât mai verzi. Atenție, nu trebuie să fie coapte, pentru că dacă sunt coapte o să se transforme în piure atunci când le gătim. Le tăiem și pe acestea în bucăți destul de mari, în feliuțe. Și mai avem și 2 cepe medii sau chiar 2 cepe mici pe care le călim în unt împreună cu merele și varza roșie. Și cam aceasta este garnitura. Nu este ceva foarte greu, nu este ceva sofisticat, dar este o garnitură potrivită pentru carnea de rață. Carnea de rață de obicei se servește cu garnituri dulci acrișoare. Așa cum și pieptul de rață se servește cu gem de afine, cred, sau dulceață de fructe de pădure. Aici am călit mai întâi merele și ceapa, apoi am adăugat și varza
și oțet și apă. Oțet de mere am adăugat și apă la temperatura camerei și sare și piper, dar asta n-am mai arătat. Am lăsat să fiarbă la foc mediu vreo 10-12 minute, poate chiar mai mult, până când se gătesc, se înmoaie varza. Și cam asta este. Aici este gata și rața și poftă bună! Am terminat și rața cu varză și mere. O nebunie. Chiar arată foarte bine, arată ca în cartea de rețete, în cartea de bucate. De data aceasta am folosit rețete exclusiv de la Martha Stewart. E o carte foarte bună, mai ales pentru începători, vă recomand cu mare drag. Și ce să zic, de-abia așteptăm de fapt să mâncăm. Merge foarte bine. Chiar merge foarte bine și ne este foarte foame, pentru că am așteptat vreo 4 ore ca să fie gata rața asta. Dar pare că a meritat efortul, pare că a meritat așteptarea. Deja ies aburi din ea, așa că o să ne apucăm și noi să mâncăm, nu mai putem de foame. Până data viitoare, vă las cu vecinele! Vecinele!